Salutare, dragi prieteni! Vă doresc ascultare plăcută! Și nu ți-e rușine, fato, să zaci pe canapea cât timpul soțul tău făcea praf lucrurile? Tu te uitai doar la micul tău ecran și bei ceai. Margarita Stepanovna rosti aceste cuvinte exclusiv pentru ea însăși. Desigur, nu spunea niciodată astfel de lucruri cu voce tare. Educația ei nu-i permitea să se certe pe față, dar gândul acesta o rodea ca un vierme venenos de fiecare dată când pășea în apartamentul fiului ei. Micuțul ei, Igor, era o bijuterie, muncește din greu, principalul său loc de muncă este în departamentul de inginerie, plus că în weekenduri preia și alte treburi ocazionale. Vine acasă complet epuizat, cu fața dispărută, și asta e Olga lui. Ei bine, muncă la distanță, ce cuvânt ingenios au inventat, o acoperire pentru leneșii adevărați. Margarita Stepanovna știa sigur că munca adevărată însemna să îngheți în stație de autobuz la 7 dimineața, apoi să stai în picioare, să alergi prin contabilitate cu hârtii și apoi să te tărăști acasă seara cu sacoșe de șnur în mână. Asta da muncă. Dar să stai în pijamale cu un laptop în poală, sorbind cappuccino într-o cană bună, asta e pur răsfăț. Soacra era o femeie de acțiune, nu era obișnuită să lase viața să treacă. Dacă fiul ei este orbit de dragoste, este datoria unei mame să-i deschidă ochii, să-i dea frâu liber leneșului și să demonstreze cu fapte că în timp ce Igor trudește, soția lui se uită la emisiuni TV și își pilește unghiile. Planul nu s-a concretizat imediat. Ideea a venit de la nepotul unui vecin, care se juca mereu cu vreun gadget chinezesc. A comandat pentru Margarita Stepanovna un obiect complet discret, un umidificator, mare, alb, cu o plăcută lumină albastră din spate, doar că o cameră video minusculă cu microfon era montată într-o fantă îngustă a grilajului. Transfera imaginea direct pe smartphone. Tehnologia a sosit, e înfricoșător să mă gândesc la asta. Livrarea calului troian a decurs fără probleme. Olga, Igor, asta e pentru voi. Soacra a așezat solemn cutia pe noptieră, chiar vis-a-vis de canapea, în sufragerie. Încălzirea e puternică, aerul e uscat, e dăunător pentru piele și e greu să respiri. Lasă-l să funcționeze. Am citit instrucțiunile singură și am aranjat totul. Adaugă doar apă. Olga a zâmbit, cumva obosită, și a mulțumit. Igor și-a sărutat mama pe obraz. Margarita Stepanovna i-a părăsit, cu inima bătându-i puternic de nerăbdare. Mâine e luni, Igor va merge la muncă și va vedea în sfârșit adevărata fața a norei sale. A doua zi dimineață a început cu un ritual pentru soacră. Și-a făcut un ceai tare, și-a pus ochelarii groși și s-a așezat la masa din bucătărie. Cu un deget tremurând a atins pictograma aplicației de pe smartphone. Ecranul a pălpăit și a afișat o imagine clară, color, a camerei de zi. Hai să aruncăm o privire la această muncitoare. Probabil că acum doarme până la 11. Olga nu a dormit. Era ora 8 și un sfert, iar Nora deja se grăbea prin cameră cu aspiratorul. Apoi, camera a surprins-o trăgând un tocător, așezându-l direct în fața obiectivului, punându-și laptopul pe el și începând să-i calce cămășile lui Igor, în timp ce răspundea simultan la apeluri pe difuzor. Vocea ei era severă, rostind termeni de neînțeles, termene limită, estimări, revizuiri de la clienți. Margarita Stepanovna se încruntă, își sorbi ceaiul. Adevărat, probabil știe că soacra ei ar putea apărea neanunțată, așa că se preface că e în plină desfășurare. Să așteptăm. A durat mult. Pe la ora 2, Olga s-a mutat în bucătărie. Camera nu surprindea bucătăria, dar microfonul încorporat era neobișnuit de sensibil. Se auzea sfărâitul cărnii în tigaie și zgomotul unui cuțit pe un tocător. Între timp, Nora a continuat să se certe cu cineva despre contracte și certificate de acceptare. O oră mai târziu a apărut în fața camerei cu un bol de salată și s-a așezat pe canapea. O lingură într-o mână, tastând pe tastatură cu cealaltă atât de repede încât degetele îi se încețoșau. Viziunea Margaritei Stepanovna asupra lumii se prăbușea. Cum era posibil așa ceva? Unde erau serialele TV? Unde era timpul liber petrecut olănind cu dulciuri? Fata se învârtea ca o veveriță într-o roată. Apeluri telefonice nesfârșite, foi de calcul pe ecran, rufe spălate, praf șters. Până a sosit Igor, apartamentul strălucea. Cina era pe aragaz, iar Olga, după ce se schimbase în ceva proaspăt, stătea din nou la laptop, de data aceasta cu spatele drept. Timp de 2 zile, soacra a vegheat.
Timp de 2 zile, convingerile ei s-au spulberat cu un zgomot asurzitor. Nora a muncit din greu. A muncit atât de mult încât Margarita Stepanovna însăși, în anii ei petrecuți la fabrică, nu a avut întotdeauna atât de mult de suferit. Și în a 3-a zi s-a produs dezastrul. Olga a început curățenia umedă. Camera a arătat un prim plan. S-a apropiat de un umidificator cu o lavetă din microfibră și a început să șteargă plasticul alb. Deodată, mâna i-a încremenit. Fața ei s-a apropiat de obiectiv. De cealaltă parte a ecranului, Margarita Stepanovna s-a prăbușit instinctiv în scaun, ca și cum nora ei ar fi putut-o vedea. Olga și-a mișit ochii, a bătut ușor cu unghia pe gratii. Ochii s-au mărit în înțelegere. Asta e tot, sfârșit. Acum va fi un scandal. Îl va suna pe Igor, va țipa că îi se încalcă limitele personale. Fiul se va îndepărta de mama sa. O să-mi spună bătrână nebună. Soacră i-au transpirat palmele. Inima i s-a scufundat undeva în stomac. Olga a stat în fața umidificatorului timp de 2 minute. Avea o expresie gânditoare. Buzele îi erau strânse într-o linie subțire. Nora s-a dat la o parte, dispărând din vedere. Soacra și-a ținut respirația. Tăcere. Doar zumzetul frigiderului în fundal. 5 minute mai târziu, Olga s-a întors la cadru. Calmă, relaxată, cu un telefon și o ceașcă de cafea în mână. S-a așezat pe canapea chiar în mijloc și a încrucișat picioarele și a format numărul. Bună, mamă! Vă deranjez? Vocea Olgăi suna neferesc de tare. Era făcută astfel încât microfonul să capteze fiecare cuvânt. Margarita Stepanovna dădu volumul smartphone-ului la maxim. Da, totul este în regulă la noi. Igor este la serviciu, tocmai a publicat un raport. Stau aici și mă relaxez. Ascultă, mamă, te sun pentru cu totul altceva. Sunt foarte supărată. O pauză. Olga a luat o înghițitură teatrală de cafea. A oftat adânc. Sunt îngrijorată pentru Margarita Stepanovna. Mama noastră se simte complet dezamăgită. Se topește chiar sub ochii noștri. O linguriță i-a căzut soacrei din mână în bucătărie. Cum poate fi atât de rău? Cine se topește? Rezultatele analizelor ei sunt atât de bune încât ai putea să le trimiți în spațiu. Vezi, simptomele devin înspăimântătoare, a continuat Olga cu o voce tristă și plină de o tristețe sinceră. Memoria începe să o lase baltă și chiar uită complet că lucrezi de la distanță, îți poți imagina? Îi spun, mamă, am o videoconferință și a doua zi îl ceartă pe Igor pentru că stau toată ziua întinsă pe canapea și nu fac nimic. Bărbatul are halucinații la propriu, își inventează propria realitate și o crede cu toată inima. Olga clătină din cap, privind direct în obiectivul camerei ascunse. Și a început să facă lucruri ciudate, ne-a dat un umidificator, ne-a spus, adăugați apă în el, dar are un cablu de alimentare și nu există rezervor de apă, doar o cutie de plastic cu un fel de lumină înăuntru. Nici măcar nu i-am arătat lui Igor, ca să nu-l supăr. Se deteriorase complet, probabil din cauza vascularizației. Margarita Stepanovna își strânse mâinile la piept. Ce degradare, ce vascularizație! Poate rezolva rebusuri mai repede decât poate un prezentator TV să citească întrebări. Ei bine, cred că nu putem lăsa asta să continue. Olga a continuat să patăcuie în sicriul imaginar al soacrei sale. Amândoi muncim, nu voi avea timp să am grijă de ea. Și e singură în apartament, niciodată nu se știe, s-ar putea să uite să oprească gazul sau să meargă undeva și să nu mai găsească drumul spre casă. Eu și Igor ne-am așezat aseară și am avut o discuție serioasă. Am decis că trebuie să o mutăm într-un loc bun. Ecranul smartphone-ului din mâinile Margaritei Stepanovna tremura de indignare. Da, la pensiune, se numește Toamna liniștită. Închisă cu poartă, mamă, asta e foarte important. Există un gard înalt și pază ca să împiedice pe bătrân să fugă. Medici disponibili 24 din 24. Terți de ovăz, pasat conform programului. Deci nu necesită mestecare. Clisme profilactice. Flexibilitate plastilinei pentru dezvoltarea motricității fine. Tot ce este necesar pentru astfel de diagnostice. Margarita Stepanovna a gâfâit. Clisme, piure de cereale, plastilină, a tocat chiar și jumătate de porc la piață ieri, când măcelarul era lent. Scump, desigur. Vocea Olgăi tremura de un râs înăbușit care se auzi prin difuzor ca un suspin de disperare. Va trebui să-și vândă apartamentul cu 2 camere, nu se poate face nimic, dar va fi bine acolo, liniștită. Confiscă telefoanele acolo ca să nu mai sune excrocii. Izolare completă de stres. Mâine voi începe să completez actele pentru tutelă. Voi obține actele care dovedesc că este incompetentă. Indiferent cât de greu este, e datoria copiilor să le asigure o bătrânețe demnă.
Olga a închis și-a terminat cafeaua, și-a luat laptopul și s-a dus în dormitor, lăsând umidificatorul să deconecteze canapeaua goală. Între timp, în cealaltă parte a orașului, Margarita Stepanovna stătea în bucătărie, izbucnind în transpirații reci. A fost depășită și depășită cu brio. Scenariul era cât se poate de clar. Dacă își sună fiul acum și începe să țipe că nora ei vrea să o trimită la un azil de bătrâni, Olga pur și simplu va clipi, va spune: Mamă, ai iluzii, discutam despre un serial TV cu o prietenă. Ascultai, printr-o vază, pentru numele lui Dumnezeu, Igor, cheamă imediat un psihiatru. Mama are un complex de persecuție. A recunoaște că ai instalat o cameră ar fi o recunoaștere a propriei incompetențe. Nu are rost să găsești scuze. Nora ei o prinsese în capcana perfectă. Amenințarea era reală, să devină o bătrână incapabilă, fără apartament, ronțăind fiure de uvăz în spatele unui gard înalt. Simplu gând la clizme profilactice îi făcea Margarita Stepanovna să îi se zbârlească firele de păr din ceafă. Trebuia să acționeze, să-și salveze reputația, să-și dovedească utilitatea inepuizabilă, tinerețea și mintea limpede. A doua zi dimineață a început pentru Olga cu un bubuit pe hol. Era ora 7:15. A ieșit din dormitor, înfășurat într-un halat. Margarita Stepanovna stătea pe hol, fără jachetă. Părea hotărâtă ca un comandant înaintea unei bătălii decisive. 3 sacoșe uriașe umplute până la refuz erau îngrămădite la picioarele ei. Olga, bună dimineața, încă dormi? Tocmai am fost la piața de produse agricole. Vocea soacrei ei răsuna cu o veselie nefirească. A luat 2 sacoșe grele și le-a dus cu ușurință în joacă în bucătărie. Am luat niște carne de vițel proaspătă, niște cartofi noi și niște sfeclă roșie. Le-am cărat pe toate singură, mergând spre etajul 5. Am așteptat ascensorul, apoi am renunțat și am urcat în fugă scările. Nici măcar nu-mi rămăsese suflul. Tensiunea, draga mea, e 120/80. M-aș putea alătura corpului de cosmonauți chiar acum. Olga a încercat din răsputeri să nu zâmbească. Margarita Stepanovna, de ce vă străduiți atât de mult? Cărați lucruri grele, aveți nevoie de mai multă odihnă. Odihnă? A țipat soacra întorcându-se brusc. Ochii străluceau febril. Ne vom odihni în lumea cealaltă. Mișcarea este viață. Sunt plină de putere, sunt plină de energie. Am o memorie bună. Pot recita enciclopedia pe de rost. Întreabă-mă în ce an a intrat Napoleon la Moscova, în 1812. Și tu spui odihnește-te? Cu aceste cuvinte și-a dat jos pantofii și a intrat în sufragerie. Cu o mișcare rapidă, aproape hoțească, a apucat umidificatorul nefericit de pe noptieră. Iau chestia asta, s-a gândit ea. E cam zgomotos, radiațiile electromagnetice sunt dăunătoare aurei, aș prefera să-ți dau un ficus adevărat, faună sălbatică. Olga dădu din cap cu simpatie. Cum spuneți dumneavoastră, mamă, știți mai bine, doar nu vă supra-solicitați. Eu nu mă supra-solicit, tocmai mă încălzesc. Următoarele 3 ore au transformat apartamentul într-o curățenie generală de primăvară, înainte de sosirea președintelui. Margarita Stepanovna, evitând mopul, asta e pentru leneși, a spălat codelele cu mâna, a plecat demonstrând incredibilă flexibilitatea zonei lombare. A spălat toate geamurile de la balcon, cântând cu voce clară cântece vechi sovietice. Apoi s-a încuiat în bucătărie, cuțitele au zângănit, făina a zburat. Olga stătea în dormitor la laptop. A fost multă muncă, dar astăzi a mers deosebit de bine. Mirosuri delicioase se răspândeau din bucătărie. Din când în când, soacra se uita în cameră. Olga, muncă, muncă, draga mea, lucruri de la distanță e o adevărată corvoadă. Îți strici ochii, te apleci cu spatele peste tastatură. Înțeleg totul, nu te lăsa distrasă, am făcut niște găluște acolo. Cam 300, le-am pus la congelator. Acum va fi gata o ciorbă bogată. Mulțumesc foarte mult, Margarita Stepanovna, a răspuns Olga cu tandrețe. Nu știu ce ne-am face fără dumneavoastră, sunteți cel mai mare sprijin al nostru. Auzind cuvântul sprijin, soacra a înflorit. Umerii s-au îndreptat, iar teama de toamna liniștită s-a risipit. Își dovedise valoarea, ea are dreptate, nu renunță. Spre seară, când Igor s-a întors, apartamentul strălucea de o curățenie imaculată. O cină copioasă aburea pe masă. Margarita Stepanovna ședea în capul mesei, roșie la față de căldura din bucătărie, mulțumită și ușor obosită, dar nu avea să recunoască niciodată. Mamă, ești minunată, se minuna fiul ei, în timp ce savura colțunaș de casă. De ce ai muncit atâta? Olga ar fi putut să facă singură curățenie în weekend.
Olga lucrează, a răspuns mama tăios și sever, aruncând o privire rapidă spre nora sa. Are o poziție, o responsabilitate, iar eu sunt bucuroasă să vă ajut. Cât timp am putere, cât timp memoria mea este clară. Voi veni marțea și joia, voi găti pentru voi, voi face curățenie și sper că nu există obiecții. Igor doar a ridicat din umeri, încântat de armonia neașteptată din familie. Olga își sorbea în liniște cafeaua bine meritată, preparată cum trebuie. O privea pe soacra ei agitată cu o căldură autentică, fără scandaluri, fără confruntări. Se pare că energia irezistibilă a controlorului este foarte ușor de canalizat în direcții pașnice. Este doar o chestiune de a stabili prioritățile corecte. Margarita Stepanovna a aruncat camera ascunsă în topoganul de gunoi a doua zi, doar ca să fie în siguranță. Pentru că încrederea și sprijinul într-o familie sunt mult mai de încredere decât toate acele electronice chinezești. Vă mulțumesc pentru ascultare. Vă aștept mâine la o nouă poveste cu Rița.